Distracția și voia bună o găsești la Curcubeul Vesel. Copiii noștri merită tot ceea ce e mai bun. Pentru aceasta a fost creat noul centru de distracție pentru copii, Curcubeul Vesel. Aici vei găsi un spațiu generos de joacă, viu colorat și special amenajat, fiind dotat cu cele mai noi jucării și echipamente de joacă, piscină cu bile, topogan, mașinuțe, bucătărioare pentru copii, păpuși, dominouri, puzzle, table căsuțe, dar și o sumedenie de alte jucării, toate potrivite vârstei și nevoilor copiilor, atent selectate pentru a-i ajuta să-și dezvolte imaginația, gândirea creativă, capacitățile senzoriale, limbajul și sociabilitatea. Centrul Curcubeul Vesel a fost conceput nu doar ca teren de joacă, ci în primul rând ca un loc perfect pentru petrecerea zilei de naștere a copiilor. Personalul centrului, bine pregătit și cu studii superioare în pedagogie, va asigura un party de nota 10 pentru omagiați și invitații săi. Petrecerea este concepută pentru o perioadă de 3 ore, timp în care copiii vor avea parte de diferite concursuri, distracții, emoții pozitive, iar la final, surpriză din partea centrului. În tot acest răstimp, părinții vor avea ocazia să-și supravegheze nestingerit copiii din orice colț al terenului. Nu în ultimul rând, centrul Curcubeul Vesel oferă servicii de instruire și dezvoltare intelectuală a copiilor. Pentru aceasta sunt planificate activități de desen, sculptură, pictură, modelaj, jocuri cu crupe, dansuri amuzante cu baloane. De asemenea, aici puteți găsi jocuri distractive în grup, modelare cu plastilină, pictură pe figurile din gips, activități creative, face painting. Deci, dacă ești în căutarea unei lumi de povești pentru copilul tău, dar și a bunei dispoziții pentru tine, nu ezita să pășești pragul centrului de distracție pentru copii, Curcubeul Vesel. Vă așteptăm zilnic de la ora 10 pe adresa Strada Petruza Dnipru 15/4, etajul 2. Telefon de contact 022 34 66 52.